Salut și bine v-am regăsit la acest episod. Nu mai joc și acest joc. Mi-am luat și altă mașină. După cum puteți vedea, am avut mașina asta care are viteză mare, dar nu are viteză mai mare ca asta. E scumpă mașina. Stai că vreau să fac pe asta. Să nu uitați să dați like și subscribe. Nu, poate nu mă bagă. În sfârșit. Mamă, se duce mult mai tare mașina asta, mă. Și puțin lag. Bă, ce cu lag-ul ăsta? Nu să vorbesc chiar așa mult, adică să vorbesc foarte mult, că na, îți concentra la joc, să nu pierd. Op! S-a dus de tot. M-a făcut ăla cu tigaia lui. Am încercat să intru. Iar mă nervez, iar mă nervez. Nu pot să cred că mă fac niște nobi. Hai mă, că tot iau, n-are cum să nu iau. Bă, ăsta are mașina ca mea? Nu. Dar în jocul ăsta nu sunt mașini diferite. Adică cum e mașina asta, mai e o mașină la mea că e mai bună. Mamă, ce a făcut ăla? Ce curbă ăsta. Ok. No, bă, dar nu-i eu, mă. Nu-i mai eu, mă. N-are, mă. Mai așa la de spate. Nu, ăla are prima mașină. Aproape prima. Dă-te, mă. Tu, că nu-i mai eu pe ăștia, bă. Mă, cine ai bă, duce așa? Eu vreau să câștig. Bă, în loc să-i fac eu, ei mă fac pe mine. Mi-au dat fum. Pe locul 5. Măcar pe locul 4 dacă era și eu. Nu. Iar reclamă. Iar reclamă. Ok. Bă, ia mă, că joc și cu preieri. Da, ăștia mă fac, mă, că au mașini tunate, mă. Bine că și a mea e tunată. Mi-e Mamă, fi mapa asta. Bine, nu e cea mai proastă mapă. Ia mă, ce mașină are ăla. Mamă, ăla are mașina asta. Ăsta, deci că e simna aia.
Păi nu, că nu face, îmi dă fum. Să mai intre cineva, că îmi dă fum ăla cu mașina lui. Hai că revin după ce mă bagă. În sfârșit m-a băgat. Nu cred că sunt pe locul 1 sau nici 2. Cred că să fiu pe locul 3. Sau? Lejer. Nu pot să cred. Nu. Eu trebuie la urcă muntele. Nu credeam. Cred că sunt pe locul 2 sau 3. Dar nu pe locul 1. Dar cred că mă face ăla acum care vine în spatele meu. Nu cred, mă, că mă face ăla pe mine. Ce face, mă, ăla? Ăla e la început, face. Ce naiba face? Da, mai sunt decât eu cu ăla care i-am dat fum. Și cred că o să mai ies, cred că o să ies și ăla. Ăla știu că se optică că l-am făcut. Mă, dar e dat fumă. Dar cred că o să iese afară, nu știu, cred că o să iese afară, nu știu ce am impresia. Că e prea în spate. Sau de mașină. Bă, dar n-am și eu 200 la oră, mă. Eu mai am puțin să termină la bateria de tot. Bă, dar și zic că o să fiu pe locul 2 sau 3, dar eu sunt pe locul 1. Hey! Nice. Ia că scru pot. Da, ia. După reclamă. Gata. Mi-a de sfârșit și reclamă. Ia, vreau să mă uit pe ăsta. Ia, ce face? Să dați like și subscribe. Ne revedem în următorul episod. Pa, pa!